un nou video. Aici sunt cu Foxy the Part, Fox Shadow. și Vom filma? astăzi vom filma Minecraft Pocket Edition. Haide, trebuie să-i să încarce și lui să-i... Cine face o mapă, eu sau tu? Bă, eu, bă. Deocamdată n-am nicio mapă. Eu. Mi Bă, s-a de ce șters, dar n-ai nu nicio știu de ce. mapă? Nu știu, mi s-a șters. Bă, intrăm pe una de... intrăm pe... Kit PvP. Haide. Bă, Da, dar... nu, facem o mapă, mă, nu. Zău. Haide, mă. Și am intrat și pe mapă. Ce facem? Hai să spargem lemn. Să ne facem ceva. Nu Băi. știu, merge puțin în lag. Băi, Stați, dau floare. pun pauză să văd. Bă, era să zic... Dar nu înțeleg de ce. Uite, lag. Băi, a găsit căul. Deci când iau degetul după pauză aici, uite, merge în lag. Bă, ce ciudat spargi. Păi da, că merge în lag. Bă, tu câți abonați ai? A? Tu câți abonați ai? Nu știu. Eu am Cât am 14 din nimic. Am făcut schimb. Așa, haide. Bă, eu mă duc după căul. Bine. Mă fac. Bă, tu ai mult lemn. Am revenit și acum am spart lemn. Eu am cules piatră, Și el că- doar a spart lemnul. O să facem o cabană în pădure aici. Pentru Băi, două dă și fate mie aici. lemn. Poftim? Dă și mie lemn, că am doar un măr. Lasă să facem pentru casă. Băi, îmi vine... Băi, bă, ce loc e, mă, ăsta, unde e? Mam, super. Băi, am găsit mult căul. Haide. Hai pe acolo să minăm. Unde? Acolo, dar dă și mie lemn, că eu n-am decât o bucată și un crafting. Bă, mai dai un biscuit. Ia de acolo. Bă, tare. Bă, nu zice Merge numele. în lag. Ia uite ce am acolo în munte și un copac fix în iarbă, bă. În Piatră. Am plantat odată un copac în apă. Așa, să mai spargem lemn, să facem și aici patru. Să duce și toporul. Eu Tarzan. Mai sparg un cub și s-a Toporul? dus. Toporul tău Da. eu ți l-am făcut. Da. Am omorât găinușa. Bă, a găsit aici întunecat. Băi, căul. Bă, ia și niște trandafiri să punem la casă. Bine. Dar parcă pe versiune mai mică îți dădea mai mulți. Nu. Gata, mă. Nu ne trebuie mulți. Lasă-i pe aici să fie Bă, frumos. bă, eu sparg sedul. Sparg aici. Mă uitam în telefonul lui și eu spărgeam acolo. Ziceam că sparg lemn. Am făcut 64 cu 3. Sparg copacul ăsta și Băi, am două crafting. mere. Bă, unde-i crafting? Băi, dă că-ți dau Crafting-ul. Bă, unde a dispărut crafting-ul meu? Uite-l aici. Unde, bă? Uite-l aici. Acolo. Adică pot să-l fac și aici la mine, dar mai nu. Dau și mie lemn. O să ne iasă mult. Cred că o să ne iasă pentru casă. Pentru o cabană, ne iese. O Ce căbănuță? Da. Bă, dar eu am multe sapling-uri. Haide, bă. Bă, eu Gata. vreau seduri. Am făcut și aici câte stecuri? 4 stecuri și cu 20 de lemn. Sau puțin. Puțin? Am Pentru doi. o cabană? Bă, dar eu vreau să Cred că ne ajunge 2 stecuri sau eu un vreau stec. să facem... 2 stecuri sau Bă, 3. eu vreau să faci imaginile cu lemn din ăla nefăcut. Deja tăiați, fără să mai faci. Mamă, vină cu Mateo, vină aici unde sunt eu. Vină Băi, eu am 3 mere. uitați ce frumos. Bă, uite-te și tu, ce șmecher, copaci, așa. Bă, pe aici, mă. Deci mapă de asta n-am mai văzut niciodată. Uite. Bă, sigur, mă, că ție-ți mereu bine. La mine e să zici că le-a făcut... Băsescu. Da, bă. Bă, eu mă duc să iau din asta. Bă, dar cum vom face, mă, să supraviețuim? M-ai uitat de mobi. Am dat pe peaceful. Bă, nu e bine, bă. Da, N-am mă, nici- da. De ce? Lasă să ne facem mai buni și după aia... hai să ne stabilim într-un loc. Bă, eu mă duc să mai iau căul. Bă, eu sigur... Este noapte aici.
Băi, o singurul vedem. care caută animale și le omoară? Bine, hai, dă și tu. Dar ne trebuia o foarfecă, dar nu avem iron. Băi, hai sus, că acolo poate găsim. Păi, dar nu știu unde ești, nu văd nimic. Băi, eu văd mai gata. bine. Bă, dar ce bună e biscuite, dă. Stai mă că mai mănânc. Hai. Bagă. Poate găsim și eu de asta ca să putem să facem un chibrit. Bă, prieten, am un lag care când spar mi-aruncă și astea și poate le iei tu. Bă, le-am luat. Bă, uite, pune... Ce lumină? De unde? A, torțe, bă! Aoleu. Ai uitat, mă, aici, Băsescu? Băi, du-te, mă, uite, le spar pe toate deodată. Ha, mă, da, mai pune o dată. Uite. Da, mă, știu. Da, da, uite. Puciu! Da, mă, știu cu torța. Merge și cu sand. Știu. Hai cu urșo, dar mai lasă torța aia să mai văd. Că nu văd pe unde merg pe aici. Băi, ești chioranga. Bă, aici e foarte întuneric. Mai ai torțe? Da, mă, vreo 14. Hai, bun. Dă și mie nu mi-ai dat mere, zgârș. Bă, stai, bă, Ai lavă sau ai pus tu? Cream Ce că lavă? lavă. Unde vezi, mă, Bă, lavă? da, ce șmecheri mapa asta. Bă, putem să facem o cabană, uite aici am, unde sunt eu. Facem? Facem din piatră, să asorteze. Să camuflăm. O facem de asta, și sus o facem de piatră. Mi s-a părut că am văzut iron. Bă, dar mai pune niște torțe, mă, că e noapte pe aici. Bine. Bă, dar nu așa mă aliniate. Pune până toate locurile ca să înconjure lumina. Bă, eu iau niște căuri. Bă, eu mă duc sus, că acolo e mult cău. Bă, stai să fac un... Bă, unde e crafting-ul? Bă, nu Pune l-am. crafting-ul ca să... Bă, n-am crafting. Bă, de ce nu l-ai luat? Bă, dacă schioranga. Schioranga. Da. Da, sigur. Nu... Chioranga, serios, chiar e chioranga. Nu, eu l-am craftat acum. L-ai craftat? Da. Craftam, cică eu. Să fac un chest. Da, ca să pun eu merele acolo să le iei tu. Să punem toate. Nu, mă, să facem un chest să pună lemnul. Și ce vrei să le mai multiplici? Hm? Vrei să le multiplicăm iar? Nu știu dacă mergi pe versiunea asta, dar nu m-am gândit. Băi, oamenii ne judecă după aia. Bă, aveți egg, bă, pișomași pe voi. Ia, mă, merge. Băi, Hai să modificăm merile. Sau patul. Dacă facem un pat, le facem, băi, am doar facem două în... lâne. Am 2 lâne. Bravo. Haide, du-te acolo și... Deci, pe care? Pe primul. Bă, ăsta eu nu mai pot să-i... Gata. Bă, dar parcă cu câte unul să făcea? Sau... Da. Hai, 3. Băi, scoate tot. 1. Băi, eu fac Primul, ăla. mă, nu primul, așa. 1, 2, 3. și... L-ai luat. luat? 1, 2. Stai să le bag. Adică, hai, eu nu le-am băgat. Hai, 1, 2, mă. Stai, nu pe la 50, lasă la tine pe ăla. Hai. Îl pun pe la 15. Bine. Da, dar luăm mai puțin, lasă-l pe la 64. Că l-am pus pe... Haide. 3, 2, 1 și... Gata, 64 lor. Tu cât ai luat? 7? Hai. Gata, mă, eu nu. 3, 2, 1 și... Gata, 7. Și tu 7. Stai să le pun aici. Pune-și lemnul. Eu pun tot lemnul. Și eu. Le fac pe ăla cu 14. Nu, pe ăla un stack. Bă, Bă. tu cât lemn ai? Ce? Păi dacă... Hai pe primul. 1, 2, 3 Trei și- pa. Zic 1, 2, 3, 4. Ai luat? Băi, Și eu 64. bă, hai mă să multiplicăm merele. Hai, unde sunt? De ce ai luat ăla? Adică lasă. Hai, 3, 2, 1 și... Avem mâncare. Bă, n-am luat. Bă, nu ai luat, mă, pișa mai pe tine. 3, 2, 1 și... Și s-a făcut și ziua. Aici suntem... copacul ăsta nu e făcut aici în piatră. E pe pământ. Băi, Da. băi, oamenii o să se supere pe tine, abonații, adică, că tu îi ții suspans, dai repede acolo, dai repede la ceea ce contează și nu îi mai lasă vadă ce ai făcut. Păi da, ca să nu mai stau cu
Unde dai două locuri? să nu vă mai plictisesc cu astea și în pauză și după aia vedeți ce am făcut, doar uitați. Am găsit. Bă, dar... Cade, fiate, cade cărbun din cer. Bă, știu, eu îi fac. Deci am luat 3. Păi ai tu, mi dai mie. Că... Da, dar nu punem în chest, amândoi sunt. Stai bă, că mai am 6 până acum, 7 și cu ăsta. Bă, dar nu mai multiplicăm. Nu. Că ne prejudichează fanii. Nu știu ce înseamnă asta. Noi facem așa ca să facem. Bă, dacă te știi ce facem? Să faci tu o casă și o casă. Vecini, dar nu departe. Lângă. Să facem un sat. Vrei? Un sat, da, sigur. Știu și eu să fac casă. Ce nu știe să-și facă o casă? Da, mă, zic Ia că că am faci fat, tu da. casă, dar fac și eu. Sau facem, stăm amândoi într-o casă. Stai, bă, stai, am o întrebare pentru fanii. Zi-mă, stăm Băi. amândoi într-o casă? Da, ar fi mai tare. Da. Așa. Băi, stai, bă, trebuie să-i punem întrebarea săptămânii fanilor. Ia. Întrebarea este, cine se uită la Gâză Magică? Au. Și asta e întrebarea mea, întrebarea ta unde-i? Unde-i? Întrebarea mea e dacă vă plictisesc. Aia. Și scrieți în comentarii. Dați-ne like. Bă, ce mă Uite ăsta? aici, în comentarii, uite aici, jos. Unde, bă? Unde, bă? Acolo-i Gravel. Nu mă zic, așa, aici, jos, acolo sunt comentariile, jos. Dați jos și scrieți acolo în comentarii. Băi, ei nu și sunt proști. Știu și eu să comenteze. Ei, zic și eu, bă, ce n-am voie. Da, eu am nou la YouTube, da, sigur, mă uit. Bă, haide că pun cărbunele și cu astea, cu Fanta. flinturi. Bă, câte flinturi ai? 4. Bă, eu câte Și am? 25 de astea. Bă, eu mai am 2. Bă, uite, du-te în chest și pune ce ai. Ai 6 flinturi, 64 cu... am făcut la cărbuni ca lumea. Știu. Uite, mă, uite ce șmecherie aia, parcă sărim în piscină de acolo. Băi, stați, mai am o întrebare Eu ce pentru mai, fani. mai e șmecher acolo. Băi, o oaie, mă duc. Gata cu întrebările, că îi zăpăcim. Dar mai am doar o singură întrebare. Băi, Yes. băi, Eu mor dacă mă băi, arunc. să știți, îmi pare rău dacă nu vă mai uitați la seria mea de Minecraft, la seria mea de Minecraft Foxy World. Dar am închis videoclipuri din greșeală, așa că Bă, mai filmați. ți-ar lumea grevelului. Băi, asta e lumea Grivelului. Nu? Bă, am găsit Vrei un să arăt? crafting. O să punem pauză ca să ajungem acolo și revin. Aici și Lume, am găsit iron și oi și o să ne facem paturi și aici o să încheiem videoclipul. Eu am fost Georgian și el a fost Foxy. așa. Și The Party salutare. Foxy Shadow.